de sus din cer, de unde vine ploaia și alte zanele ale firii. Sosi la noi, mai cald decât văpaia, pe căile adânci ale iubirii. Un copilaș cu gingaș trup de roză, o floare fără spin și fără moarte. Venit pe lume, scump ca nicio poză, ce-ați mai văzut o zugrăvie de carte. Nu știu de-a vrea o aură sau limb, ca sfinții afumate pe icoane, dar știu că în el, din neînceput de timp, era vășculși toți frații, milioane. Păstori de vin, inimii ies la joasă, printre lumini sărace, printre oi, fără stăpânul ieslei, n-avea casă, fără stăpâna, n-avea perlă, măi. Oierii, ce la turmă în carnavală, și mați mai de departe, plini de bani, dar preoții dormeau sus de ouă goală, căci nu erau păstori, ce doar ciobani. Ah, s-a întâmplat în acel timp faimos, cum se întâmplă azi de totdeauna, căci n-aveau timp pentru Iisus Hristos, fiind munciți de sfinte sărbători. Câți trecători n-au fi trecut pe drum, îndesmântați de griji, vorbiți de țintă, recurgătatea veche ca un nu-i voia deloc să desmintă. Ei nu știau că trec pe lângă rai și că se lipsesc de-a Domnului prezență, că glasul ce turnase pe Sinai vorbea acum, tăcând în inocență. Ei nu știau că s-a născut o stea, îi vin în jos, nici nu avea cum să știe. Și noapte, lumea noastră înaintam, în nemiloasa ei călătorie. La fel și azi, în adevărul simplu, repare ca o iesle pentru voi. De obicei, cu lumea și cu timpul, o simt pe alături sau chiar dăm înapoi. O, de-am cunoaște că acolo e cerul și că mâine e viața cea mai bine. Acolo scrie Domnul caractelor, tezaur sfânt, din nevinovăție. Amin.